Astăzi am studiat, am motorat zăpada, am dat ore în jurul casei și tot mi-a luat bătaie. Și astăzi sunt cel mai obraznic, cel mai ieșit din comun. Ia să vedem ce reușim să facem. Ce-i dă? Press to start, normal. Nu m-am jucat până acum jocul ăsta. Am văzut că e foarte popular. Suntem, din ce am înțeles, pedepsiți acasă și nu avem voie să ieșim cu niște părinți. Băi, nu așa, niște părinți extraordinar de răi. Iauzi, mă strigă, cine mă strigă? Mă strigă prietenul meu. Ia zi, boțule! Mamă, poți să ies afară? Prietenul meu este aici. Andrei, hai bă! Ți-ai terminat tema? Da. Arată-mi carnetul de note sau ce arată? Ia să vedem. Ce e asta? Un F? Mamă, acum îl ceartă. Îi dă capacul. Cred că îi dă primul capac. Și faci că vrei să te joci afară? Să-ți fie rușine. Du-te să studiezi. Nu ieși afară. Bă, dar mama asta e trăznită rău. E pedepsit, nu iese că sunt comunistă. Și ai grijă. Da. Da. Dacă te văd pe aici mișcând, te împachetezi bine de tot. Bun, deci ce am un manual, m-a pus să învăț. Ia mă, ce învățăm? Învățăm ruscaia patrușca. Și ce ar trebui să fac? Hai să vedem că acum învățăm și jocul, că nu am jucat. Am un manual, nu-mi place, asta e camera mea. Nu este corect. Trebuie să stau aici să-mi fac temeri din cauza acelei profesoare. Băi, ce profesoară e, mă, să dea teme copilului acasă? Nu există așa ceva. Ia să văd ce am eu în cameră. O sticlă cu niște Fanta expirați, a făcut roșu. Salație de Crăciun, geamurile, am birou, multe caiete. Deci unde fac eu temele la birou, că doar sunt un elev model. Calculator. O să-l pornesc? Ia uite bă că a pornit, ești nebun? Ce țipă nebunul. Ăsta e tatăl ăla, tatăl agresiv. Ia uite mă, e canalul meu pe televizor. Subscribe și like. Asta e parola. Ia, merge? Nu. Andrew și anul de naștere. Și care fi? Ia să vedem. Andrew. În cât e mă născut ăsta? Că e mic. 2015. Ia. Nu, habar n-am care e parola, nu știu. Vedem mai târziu. Bun. Păi și? Nu vreau să ies de aici. Mă, lasă-mă. Bun. Aici ce-am? Eu sunt de la școală unde îmi car eu cărțile alea multe, că eu studiez foarte mult. Mă fac și cubul Rubic și tot. Mi-am agăsat și osetele pentru moș aici. Înseamnă că vine și putem să ieșim pe geam? Nu putem să ieșim pe geam. Da, ce trebuie să facem? Ieșim din cameră? Ia să vedem. Am ieșit din cameră. Trebuie să închid ușa. Și aici ce avem? Uite-l pe nebun! Da, ia că el nu e atent. Unde-i mă ușa? Că mai vedem ușa. Tu ești la hol. Dă bă gol, mă! Deci aici clar nu avem ce să facem. Aici este, cred că e dormitorul părinților aici. Părinților agresivi, care își bat copiii, mă. Ce mă asta și-a lăsat mama sutienele pe pat? Mamă, ia-ți sutienele. Ia să vedem ce nou, ce oglindă. Și trebuie să găsim poza cu mama din vacanță, nu mă interesează. Ce poza de la nuntă, porumbei s-au căsătorit, ia să vedem. Poți să aprind lumina, băi, ești nebun. Pantaloni de pe scara lui tata. Am safe. Băi, ce trebuie să fac aici? Safe cu cubul Rubic, ce e asta? Cu culori? E prima oară când văd așa ceva. Băi, frate, n-am văzut așa ceva. Aici ce avem? Ce avem? Haine. Putem să te băgăm și în dulap. N-am ce să fac aici. Stai acolo, nebunule, să nu te taie capul ceva. Aici e camera mea.
Ăla se uită la meci. Aici e mama, gătește. Se duce să ude pomul. Ce? Shit. Cine a deschis ușa? Ce capac mi-am luat! Protecția copilului să vină! Ce capac mi-am luat! Bă, ai dat în mine? Bă! Dă-ți trag una. Ce trebuie să fac, mă? Trebuie să mă tur zăpada. Bă, ești nebun, deci mi-am luat și capac. Mi-am luat și pedeapsă. Mă pune acum să mă tur toată zăpada asta, fii atent. Ei, și nu pot să sar gardul. Oh, ce urlă nebunul ăla. Bun, și aici? Ia să vedem, am măturat. Am mai multă zăpadă. Ia uite mă, asta nu mătură și mă pune pe mine să mătur. Bă, ăștia chiar că sunt părinții agresivi. Protecția copilului. Ia dă-mă telefonul. Să sunăm acum. Mătur. Păi și cât mă ții afară să mătur, nu mă bagi și în casă că am înghețat. Deja mi-e fric. Mă duc și la vecin să mătur tu. Și că dacă nu învăț o să mătur alei toată viața mea. Bine mă. Că ai învățat tu. Ia și pe aici. Aici merge? Nu cred că merge colțul ăsta. Mai e mult zăpadă? Mă, câtă zăpadă mai e? Ia uzi. M-au băgat în cameră, fii atent. Mamă. Păi și bun, ce trebuie să fac? Deci clar trebuie să mă furișez să nu mă vadă ei. În camera asta de aici nu am ce să iau. Bun. Mă? Bă, ce? Ia. Dacă trece nebunul. Eu stau și studiez. Ce lumină, mă? Că n-am aprins nicio lumină. Ce? Mă bați cu cureaua? Oh, mă, nu vezi ce coarne de rena, ești nebun? Ce? Mă pui să alerg 3 ture în jurul casei? Băi, ești nebun, ai ieșit și numai eu, ia uite la el. Te-ai ras la sub braț, nebunule. Mă, 3 ture în jurul casei, auzi la el. Ce e asta? Nu pot să iau de aici? Aici e un butoi, nu merge. Aici e nebuna. Nebuno! Ți-ai bătut copilul! Urăsc să alerg. Părinții mă bat. Abia o tură cred că am. Mai am 2, nu? Come on, faster! Te-a scăpat în cap când erai mic de ți-ai pus coarnele alea. Mergem mă să iau ăsta. Hint, hași. Ce-mi zice, mă? Dar e ceva în casă, mă, fii atent. Ok, hai că mai am 2 ture. Foaile, m-a scos în zăpadă să alerg ăsta. Ăștia nu sunt sănătoși la capul. Mai am o tură, bossule, nu? Ce mi-arată hintul ăla acolo? Ceva deasupra mi-arată. Aici? Nu pot să fac nimic. Să mor pe casă, nu pot. Bine, mă, m-ai scos tu să alerg la bustul gol prin zăpadă. Foaile. Vecine, sună bossule că ăștia mă bate. Ia să vedem ce am de făcut acum. Good job. Hai, bagă-mă în casă. Study quickly. Mă apuc de studiat, ești nebun. Iar m-am închis, mă, în cameră. Un hint, dar e pe partea cealaltă a peretelui. Pot mă să iau ceva de aici? Gunoi, nu. De pe aici? Nu, alea sunt tricouri, deci nu e vară. Aici ce mai am? Nu mă interesează. Nu, sertar aici? Cărți, nu, ăsta e gol. Ia să vedem ce avem aici la birou. Gol, gol, se vede, mă, că vrei să fugi de acasă, că camera ta e goală. Pantocii, nu ne interesează, hai să ieșim. Deci ies, închid ușa, dar ce mi arată asta pe perete?
Ah. Ah, și pleacă nebuna, fii atent. Fii atent că pleacă nebuna, ia. Hai, du-te că au sunat la ușă colindătorii să le deschizi. Chitro. Trebuie să opresc hota. I need to create a smoke screen. Așa. Mă duc înapoi în camera mea. Ia să văd dacă ține tactica asta. Deci ce trebuie să facem acum? Deci am oprit hota la nebună să se facă fum. Perdea de fum. Așteaptă o secundă. Ce? Ce ușa a fost deschisă, mă? Surprise! Stai, mă! Aoleu, capacul! Mă, ești cu cureaua! Aoleu! Mi-a roșit curul! Ce? Deci trebuie să... Bă, ești nebun, trebuie să iau de la început, că m-a spart cu bătaia. Păi, la ce bătaia la nu putea să mai meargă săracul. Bun, hai că acum știm ce avem de făcut. Eu să-mi fac temele, bă. Vreau să mă juc ca afară pe stradă cu bagabonții. Deci mă duc să opresc alarmă. Ăsta să sun la ușă. Am sunat la ușă. Ușa aia am închis-o. Așa, se duce nebuna, se duce la ușă. Hai, du-te la ușă, nebună. Opresc hota. I need to create a smoke screen. Așa. Închid ușa la loc. Ai încuiat-o cu o cheie. La baie n-am ce să fac. Ce? What? M-a văzut, mă, nebuna, fii atent. Ce ai, mă, dar cum ai văzut că eu te învățam, ești nebun? Mamă, ce m-a pălmuit! Come on, get to it and make sure the floor shines. Mă pui să spăl podea. Bine, mă, hai. Hai că mă apuc să fac și în baie, că voi sunteți putori, nu faceți nimic, doar bateți copiii. Da, nu e problemă, că mă fac eu mare. Rup coada demo pe tine. Freacă, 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 Mr. Proper. Mai că ora și mai ușor. Păi n-am vrut să te ascult. Mă pui să studiez, eu vreau afară la zăpadă cu prietenii mei. Ce? Ia uzi, mă, că e orb. Good job. Go to your room. I'll come check on you later. Mă, dar ce trebuie să fac după ce de sun la ușă, îi pornesc la nebună, îi opresc hota. Iată. Ies de aici. Chid ușa. Asta e camera mea. Aici e nebuna în bucătărie. Aici e baia, nu mă interesează. Pe acolo ies. Asta e încuiată. Și aici? I would show them how it's done. Stai așa că fac ăștia ceva acum. Unde îmi dă hintul ăla acolo? Ce trebuie să fac? Unde trebuie să mă duc? La baie sau în bucătărie? Where are you going again? Cine, mă, nebunule, că n-am plecat nicăieri? Să mă risc acum să ies? Hai să mă risc să ies acum. Mă duc la... Cred că mă duc la... Îmi pune să iau ceva din baie, mă. Nu e, mă, e afară, mă. Bine, mă, hai, las. Sună aici. Fugi. Mă ascund. Hai, pleacă nebun acum, iese la Jingle Bells la ușă. Du-te, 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 du-te. Ușa o lasă deschisă. Opresc hota. Închid geamul. Mamă, ce tactic am făcut. Mă duc aici. Mă duc în camera asta. Și aici? Și aici? Dă-mă un hint. La astea m-am uitat, nu mă interesează.
De ce pot să apăs pe aici? Astea nu. Ce e asta? Vază. Și? Here we go again. Băi, ești nebun? Is that noise coming from bedroom? I need to check. I need to hide somewhere quickly. Mă bag în dulap. I hope M-am I ascuns haven't în dulap. forgotten anything. Ia să dacă am uitat ceva. Wait a second. Băi, nu sunt aici. Something's not right here. Băi, e tot în regulă. Ia să văd. Where did the flowers from the vase go? Ce? Huh? Uite, m-au dispărut flările din vază. You are going to get it now. Păi stai, mă! Drop what you are doing. Our son is trying to escape again. Knock, knock. Who's there in the... No! Gotcha! M-a prins! Nu cred! Come on. Run 3 laps around the house. Bă, iar mă pui, mă, să dau 3 ture, bă, ești nebun. Uite că acum m-am scos afară, mă, ia ce trebuie să iau de aici. At you, lazy bones. Și ce să iau de aici? Șipca asta? Păi și cum iau, mă, șipca aia? Nu merge să o iau. Hello? Stai că trebuie să dau turele, că vine nebunul după mine. Băi, asta este închila nebună, geam. Nu merge de aici? Nu merge. A, că te rezolvi și pe tine, mămicuțu agresivă. Ură să alerg. I don't get it. Where are you? Gata, acum vin, nu mai fi așa nervos. Come Ți-ar on, coarnele de faster. râs. Bă, dar ce trebuie să iau, mă, de aici? Look at you, lazy bones. Dar nu pot să iau lemnul ăsta, ce să fac cu el? Pe ce apăs? Crouch, ceva? Control, nu? Cum mă te lași în jos? Te lași în jos? Ia să văd. Are crouch? Nu cred că are. N-are, mă, ești nebun. Vrei să te mint? Stai că vine nebunul, stai să dau tura, mai am 2. Salut! La spitalul de nebun cu voi. Ce, mă? Stai, mă, caler, mă, bossule! Stop! Bă! Wasn't I told you? Iar m-a spart cu cureaua. Why? Poliția! I should Dacă have v-a brought plăcut some episodul gloves. de astăzi, like și subscribe, asta ajută foarte, foarte mult și ne revedem în episodul următor. Vă salut, pa, pa!